moșul să pe aici, da? Da. Așa. Ei, dragi copii din clasa asta, vă întrebați voi cum se poate Moș Crăciun de sus din ceruri să le știe toate. Iată cum vă spune moșul. Noaptea, iarna pe zăpadă, Moș Crăciun trimite îngeri la fereastră să vă vadă. Îngerii privesc și îmi spun, iar moșul vostru are pe genunchi o carte mare. Cu condei de argint eu scriu ce copil și ce purtare și de aceea știe moșul că-s deștept. E lucru mare, sunt trecute faptele voastre, toate, și cele bune, și cele mai puțin bune, da? Scrie despre Ieții, Alex, Ioanu, Sebi, Cristi, Mircea... Eu vreau să văd cum merge servarea și când mă mai gândesc dacă o să golesc sacul sau nu, da? Ia! Puteți să-i cântați moșului un colind? Da! Ia, cântați! Moșii! Moș Crăciun cu fetele a sosit de prin nămeț și ne-aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun, din bătrân se povestește că toți anii negreșiți Moș Crăciun ne-am sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Bravo, măi, clasa întâia! Dar ce, astea sunt aplauze? Acum să câte părinții prima strofă. 2, 3 și... Moș Crăciun, vedeam-ne, a sosit de prin nămeți și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Aplaudați, copii! Vedeți, așa se aplaudă! Bravo! Au cântat frumos părinții, nu? Da! Au cântat frumos. De-aia cântați și voi frumos, sigur că da. Da, acasă. Hai, păi spuneți moșilor poezie ceva? Care cum vrea? Eu. Da! Eu vreau cu dumneavoastră și... Da, pentru că moșul v-a spus poezie, nu sunteți obligați să spuneți moșului poezia. A spus moșul poezia pentru voi, nu? Da. Hai, cine spune moșului? Eu. Știți una cu toți așa care, dacă toți sunteți cu mâna ridicată, să spuneți o poezie în cor, exact ca pe un colind? Nu știți, nu? Fiecare e poezia lui, nu? Hai, spune tu o poezie. Toată noaptea asta, acolo în cerul sus, stelele lucrează fără de încetare, că se adună întreagă steaua sfântă care a îndrumat pe vremuri magii la Iisus. Toți de dori noaptea Sfântului ajun, toți de nea și rază harnicele stele, pentru noi copiii tot să facă ele. Funia cu trepte pentru Moș Crăciun. Mulțumesc! Mulțumesc! Hai, zi, da. Eu îi fac pe cap tichie, dintr-o pungă din hârtie și scobi puțin la piept, îi închipui brațul de și înfund apoi pe loc noielul și strânse în scurt și cântăm apoi așa. Omulețule de nou, s-am făcut și ochi și gură și mustață pe măsură, măcar că ne-am înghețat mâinile cât am lucrat și ca armă ca să poți să mă sperii pe cei faci, s-am făcut și următorul. Vezi, să nu repezi la noi. Bravo, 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 bravo. Și din sacul lui cel mare, bucuros va scoate un miel, alb de tot pe patru roate, alb ca el. Bravo! Hai! Moș Crăciun, Moș Crăciune, Moș Crăciune, Sfântul nostru Moș drag, veniți în noaptea asta la
seară de seară pentru copilașii cei care n-au pe nimeni în lume să se bucure de ei, că ne doare Moș Crăciune inima de câte ori ne întind în cale mâna copilașii cercetători. Să le dăm cu bucurie ori de câte ori putem, bani și jucării și haine și bomboane când avem, că ne doare orice jale și am vrea să avem putem, să alungăm din mâna asta orice cum să avem și mai mult de toate, nu mai vrea să fie știi, nici copii așa în lume, nici părinți fără copii. Bravo! Foarte frumos! Hai, cine mai spune? Hai, spune tu. La mulți ani, la mulți ani, la mulți ani. Da. Mai cântăm ceva? Da. Da? Obraz frumos, cu cetina tot verde, tu ești copacul credincios, ce frunza nu și-o pierde. Obraz frumos, cu cetina tot verde. Bravo, bravo, bravo. Mai spuneți o poezie ceva? Da. Da? Cine? Hai tu. Eu? Da? Din orașul și prin sate, mai ales copiii spun că din cel mai depărtate vine iarăși Moș Crăciun. Nu mai pune bucurie și l-așteaptă fiul drag să le dea vreo scărie sau copiii câte un șirac. Căci moșul, cum se spune, de la toți copiii buni, sfatul să se poate în lume, baci cărți de rugăciuni. Bravo, bravo, bravo. Eu? Da. În noaptea Sfântului Alciun, te rog, iubite Moș Crăciun, mai mult ca pentru orice da, să ne aduci din cer un har, să se miloși bun și dăm, dar uneori mai și uităm. Tu din cer de acolo poți și atât. O să mie? Bravo. Bravo, bravo, bravo. Să ne veghezi mereu pe tot, să ne îndeți mai bine, să ne îndeți mai bun, să fim tot mereu, să ne iubim. Nu numai când nu se motor, dar și cât de multe ori, că e drept să ne simțim datori, ca niște buni frăți și surori, să dăm din tot ce bun avem, noi toți copiii ce putem. Bravo, frumos. Hai. Pentru copiii care n-au sediu. Pentru copiii care n-au părinți și pentru acei de ori și ce femei, ce nu se laudă, nu se mari și niciodată vieții n-au nici bucurii, nici sărbători, deși cuvinte și stilitori. Foarte frumos. Bravo, Chedi, bravo, bravo. Eu, dragi copii, sunt Moșul Crăciun, acela care colindă pe la pereți și întreabă pe la părinți, dacă ați fost destul de peretnici, mai bun și de puțin, ca să vă dau din trai stălungar la fiecare. Eu vin în toată iarna și voi nu știți ce multă și de ce e zăpada pe care mă cobor de vin, de drept de mame, dacă copilașii lor sunt drăgălași sau poate răi și nu-l ascultă. Foarte frumos. A plăcut foarte mult. Cu toții. Cine oare i-a adus?
nu cântă și nu rechită. Tare! Te rog. Mâna te rog. Scrisoarea lui Moș Crăciun. Dragă Moș Crăciune, eu nu pot să spun că sunt încă mică și carte nu știu, dar le scrie acum sora mea, Florica. Noi în anul ăsta nu ne cerem nimica și de poate într-ai să n-ai daruri destule. Din ce vrem noi, uite, ia țepe și tu le dă prin case de părinți sărmani. Se află acolo unde sunt copii orfani. Și de pe următoare te rugăm să ne dea și nouă unde să-i cântăm, ca să le mai ducem până viitor, iar în tot anul ăsta câte un mic dar. Bravo! Haideu. Azi, prin orașe și prin sate mai ales copii. Tare. De țări mai depărtate, vine iarăși Moș Crăciun. Nu mai pot de bucurie și la El a spus. să le dea plăcărie sau copii câtul și dacă bun Crăciun se spune de la toți copiii buni, s-au spus să se poarte lume ba și cărți de rugăciuni. Tudor. Moș Crăciun în seara asta bate încet ca orice geam și întreabă dacă în casă sunt o nu copii să iasă. Dau pe cine spune, cine-i Domnul An. Și a fost de dată, an de an venit pe rând, ai copii bană și cânsă, mâneca în gât, dar dânsul gătina dintre acrămie spre ca o stână. Bravo, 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 bravo. Cine n-a mai spus? Justin, te rog. Dar cum un an? Va veni și de noaptea asta? Tare! Bravo! Bravo, bravo, dar mai tare, mai tare, da? Cine mai vrea? Cine mai? Hai. Eu te-mi burcă lungâieț, cea să-l ud să-l mai înghet și să-l pun drept cu semnare, semui în cor și picioare. Și eu iau unul rotund și într-o parte unul fund, subțiindu doar atât, ca să închipuie un gând. Loc de ochi eu însemn și pun doi cărbuni de lemn și cu un țuf pus în gură îi fac insului dantură și din fire de fân creț peste gură îi pun musteț. Bravo! Bravo, foarte bravo, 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 bravo. Se pune domnul. Cu toții cântăm. Crăciun!
foarte, foarte mult. Două, trei și... Ok. Hai și părinții și bunicii! Vă doriți dumneavoastră să se împlinească. Doamna! Noi am oprit, am scurtat, am făcut în așa fel încât moșul să ajungă și la alți copii. Da, mai așteaptă e un moșul. copil de la noi care nu i-a spus nimic moșului, că poate vreți o glumiță? Moșul, 3 glumițe, Da, ne lăsați da. atâta și pe urmă noi că Hai că știu că sunteți nerăbdători să primiți și cadourile. Ia sau, da, pentru cadouri lăsăm cel mai mult timp. Am ales Societatea de Protecție a Animalelor? Da. Trimiteți pe cineva. Poștașul s-a urcat în copac și mi-a amenință dulăul. Un băiețel sfăr pe ei din asta. Băiețel, dar tu nu ai batistă? Ba da, dar nu vreau să intru străinilor. Bravo! Gata, dacă nu vă pot. Colegul de bancă al lui Gigel îl întreabă. Tudor, știi ce este o fabulă? Că e simplu, așa cum stă vițelul și măgarul, cum vorbesc. Așa cum vorbim și noi doi. Adică fabula e ca cu animale, da? Da. De ce ai lipsit de la școală? Nu, băi, tata tăia porcul și eu trebuia să țin de virguliță. Gata, gata. Adică nu se spune copiță, se spune virguliță, așa le-a spus la școală, nu? Da. Virgule. Și domnul i-a spus, doamna sau domnul învățător, nu se spune. Și acum completează tu. Că ai lipsit pentru că? Am lipsit pentru că tata tăia porcul și eu trebuia să țin de virgulă. Așa. Îi dăm moșului voie să vorbească. Da. Că poate are multe de spus ca să ajungă și la alți copii. Sunteți de acord? Da. Ei, dragii voștri, mie mi-a plăcut foarte mult aici. Pe cuvântul meu că nici nu m-aș mai dat dus de aici, îmi place mult, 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 dar să știți că eu știu despre voi că sunteți copii buni și știu că aveți o sărbare foarte frumoasă pentru că eu am mai ascultat în celelalte zile când ați repetat voi și moșul știe ce frumoasă sărbare ați pregătit pentru moșul. Și ca să nu măriți că emoțiile și să fie suspansul prea mare, o să înceapă moșul să dea cadourile. Veniți, doamnă, să mă ajutați dumneavoastră, mă rog, moșul până găsește ce scrie, cum scrie, ce scrie. Da, dăm de parte. Scrie Podovei. Podovei Teodor. Podovei, de-aia zis. Măcar acum să Ia stați mă, așa că... că nu se știe niciodată. De acolo de moșul de cadou. Uite așa. Ia, uite așa la moșul. Nu mă uit o leacă, la mine, nu uita pe diavol. Scrie, nu știu ce. Iosif. Stai așa un pic. Iosif lipsește. Iosif.
cinsă. Sunt copii bolnavi, aveți copii? Justin. Justin. Moșule! Laura. Haide, vă ciocăniți. Vreau să vă spun că tineri sunt cele Am mai o rugăminte. frumoase cadouri. Să nu desfaceți cadourile acum. După ce pleacă moșul desfaceți, da? Da. Dacă nu le iau înapoi și nu mai vin acasă pe 24. Hai. Cosmin. Cosmin? Chiar aici. Uite la mama, stai acolo în moșul. Dați-vă mai așa, mai spate. Hai, mă, da? Gata, mulțumesc, moș. La mulți ani sărbători. Sebi! N-am auzit niciun mulțumesc. A spus, a zis, l-a auzit moșul. Așa. Tudor. Tudor, uite aici la mine. Și vreau să vă mai spun că moșul vine acasă. La unii copii care au vorbit prea mult astăzi, se întâmplă ca moșul să nu. Bianca. Să acasă, dacă suntem cuminți. Bianca Pârche. Că eu nu știu ce are moșul în sacoșă. Vine moșul și acasă la copiii buni. Alex Drobota. Aia încolo, Alex. A Teresoaia Alex. Smaranda. Un tia ai mare, dar înăuntru toate sunt la fel, cred că. Să crești mare, Smaranda. Clar, din nou cu tia. Le-am bălat și moșul cum a putut, așa. Da, dar toate sunt Da. la fel, cred că. Bianca, da. Bianca. Ștefania. Hai, uite-te la La mulți ani. Cristian. Să crești mare. Mircea. Să crești mare. Alesia. Să crești mare. Ilinca. Șerban. Floarea și punga albastră. Floarea și punga albastră. Eduard. Să crești mare. A primit toată lumea? Da. Mai este doamna Damian. Doamna Mai Damian. sunt Doamna Damian. aici, ăsta e pentru copilul de aici. Hai, vină încoace. Uite, ești de la moș. Așa, să crești mare. Mai e un copil? Dar uite ce îți dau floarea asta frumoasă. Și moșule, te rog frumos să vie Vine moșul. și la mine, și la ei și la ei doi. acasă. Și poate mai găsiți vreo doi O să copii mai de vin. aici din clasă Da. care mai merită ceva de la O dumneavoastră. să se mai gândească moșul. Are moșul notat tot Da, aici. da. Nu uitați că începând de seara asta, iar vin îngerii la fereastra voastră să vă vadă și să noteze faptele bune și mai puțin bune. Da. Ei, fie ca lumina Sfintelor Sărbători să coboare în casele și în sufletele dumneavoastră, să fiți sănătoși și să vă bucurați mult de aceste minunate pe care le aveți. Crăciune, Moș Crăciune, în toți o vrei să o acuci, ți-aș cânta florile galbe, de la noi să nu te duci. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Trebuie să plecim, moșul, mai așteaptă și alți copii. La mulți ani! La mulți ani! Să